Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima săptămână a lunii iulie și primele 2 zile din august. Mai precis, perioada cuprinsă între 27 iulie și 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor și celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum trecem la energia voastră în această săptămână. Energia voastră ne vorbește tare mult de un mesaj, un apel, ceva pe rețele sociale, o anumită știre care trebuie să vă spun că trebuie să fiți foarte atenți la ea. De ce? Pentru că e foarte îmbietoare, dar s-ar putea să fie niște minciunele și să nu fie ceea ce pare și chiar să vă provoace o pierdere, în principal de bani, dar putem vorbi de o pierdere de orice natură. Va crea o situație destul de complicată și care va duce ori la pierderea speranței, ori la pierderea de ceva anume, ori la pierdere pe partea muncii sau, în general, va provoca o pierdere. Așa că ceea ce vi se va apărea, veste sub forma asta, mesaj, apel, ceva, cum am mai spus, pe rețelele sociale, din păcate nu este foarte pozitiv, sunt niște dulci minciunele la care voi va trebui să fiți atenți, pentru că vor duce la o pierdere. Dar în același timp, să știți, eu aș zice că vă va deschide și un picuț ochii. Sper că m-am exprimat bine. De ce? Pentru că bine, nimănui nu-i place să piardă ceva. Asta se poate evita. Așa cum îmi place să o spun și o repet de câte ori am ocazia, dragii mei, indiferent de cărți, fie ele de tarot, de Lenormand, de Sibila Italiana, cum este aceasta, sau de oracol, ele nu obligă, nu forțează, nu condamnă, ele pur și simplu arată energiile, dar ce faceți voi cu ele depinde foarte mult de voi, de liberul arbitru. Da? Bun. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 27 iulie-2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 6 de bâte, un 7 de bâte, un rege de monede, un 8 de bâte și surpriza săptămânii. Haideți să le și să știți că bâtele sunt predominate, asta vorbește de acțiune, de pasiune în ceea ce faceți și în general așa de ideea asta de a acționa, de a trece la treabă. Zodii, aici puteți fi voi, desigur, pentru că reprezintă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, 6 de bâte pentru dragii mei din Taur, săptămâna 27 iulie, 2 august. Clarificăm 6 de bâte. Să vedem. Clarificăm 7 de bâte. Ce interesant. 7 de bâte, te rog.
Clarificăm regele de monede. Clarificăm 8 de bâte, ceva foarte rapid, mai ales pentru cei singuri. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Începem cu partea asta a muncii. După cum bine vedem, pe partea muncii avem un 7 de bâte care duce la acest 6 de bâte, iar pe partea banilor avem un 7 de bâte și vedem cum se dezvoltă. Deci se repetă 7 de bâte, atât la profesie cât și la bani. Acum, ce se întâmplă? Ceva va da rezultate. Din punct de vedere profesional, ceva va da rezultate. De ce? Pentru că, indiferent câte obstacole ați avut, indiferent prin ce competiții, examene poate ați trecut și a trebuit să le depășiți, prin tot felul de colegi, de colaboratori care parcă în permanență așa erau în concurență cu voi pentru ceva, un proiect, un plan, sau pur și simplu prin toate provocările neașteptate prin care ați trecut, voi v-ați apărat cumva atât ideile și ați rămas așa pe poziții pentru v-ați păstra curajul, v-ați păstra perseverența și asta va ajuta să treceți peste aceste dificultăți și să mențineți controlul asupra propriilor voastre proiecte profesionale, da? Planuri sau gânduri. Lucru care vă va aduce la acest 6 de bâte, la o recunoaștere pentru munca pe care voi ați depus-o, că poate primiți o promovare, că poate primiți o părere pozitivă, o apreciere din partea, nu știu, a colegilor, a șefilor, a asociațiilor voștri, da? Ceva începe să dea rezultate vizibile, iar cumva eforturile voastre vor fi recunoscute. 6 de bâte, în general, vorbește de o energie pozitivă care vă motivează pe voi să mergeți mai departe, să continuați și să vă dezvoltați pe mai departe gândul vostru, proiectele voastre, planul vostru din punct de vedere profesional. Aici vedem un optimism dat de niște lucruri reale, concrete. Pe partea banilor avem un 7 de bâte care ne vorbește de acea idee de a vă proteja. Este o săptămână tare bună ca voi să vă protejați resursele, bănuții, să fiți atenți la ce cheltuiți, ce negocieri faceți când e vorba de bani, ce contracte semnați sau cum mențineți un anumit profit bănesc, da? Trebuie să fiți foarte atenți. Și vedem energia, da, care se axează foarte mult pe bani. De unde provine? De ce trebuie să o faceți? Interesant, avem un 5 de monede, carul, nu știu, zodia rac și Capricorn. Aici sunt niște aspecte interesante. În această situație, diavolul ar spune că ori e un atașament puternic față de bani sau față de o datorie bănească sau faptul că la un moment dat voi aveați o dependență financiară, o dependență mai degrabă, o situație care vă va creat destul de multă presiune. Și lucru care v-a făcut oarecum să vă și grăbiți să găsiți o soluție destul de rapidă. Chiar dacă apare acest as de cupe, îmi vorbește ceva care v-a motivat, ceva care v-a dat speranță. Carul, desigur, cumva întărește ideea asta că există posibilitatea să ieșiți din acest impas, dar a trebuit să faceți probabil ceva foarte hotărât, să fiți foarte determinați. Iar 5 de monede, vedem cumva că e ca o explicație de ce totul este atât de intens pe partea asta a banilor. Pentru că există teama unei pierderi, da? O perioadă de restricții sau sentimentul ăsta că resursele nu sunt suficiente. Acum, care ar fi concluzia pe partea asta financiară pentru această săptămână? Voi sunteți posibil să fiți ușor provocați, dar nu trebuie să cedați acestei presiuni financiare, chiar dacă asta poate să vă aducă un pic de stres sau să vă aducă sentimentul ăsta că banii nu or să vă ajungă. Apare și șansa care
vă poate ajuta pe voi să schimbați un pic direcția. Important este să nu renunțați înainte ca lucrurile de fapt să înceapă să se miște. Oricum, vă văd în stare de defensivă. Șaptele de bâte ne mai poate vorbi și de soluție, pentru că începeți să vă apărați interesele și refuzați în primul și în primul rând să abandonați lupta, ca să spunem așa. Aveți grijă totuși. Aveți grijă în această săptămână, mai ales cu bănuții. Analizați înainte de a lua orice decizie. Pentru că poate părea tentant, mare atenție, nu degeaba este diavolul aici, poate părea tentant, dar nu este ceea ce pare. Pe partea relației avem un rege de monede. Un rege de monede care îmi vorbește de cineva stabil, protector, responsabil, da? Este cineva cu care voi sunteți de ceva vreme, chiar de foarte multă vreme, cu acest 6 de cupe. A spune că relația, cel puțin pentru cei care se regăsesc, dragilor, relația este, cum să spun eu, e plină de amintiri frumoase, e plină de tandrețe, de reconectare prin tot felul de gesturi, poate romantice, care vin din trecutul vostru. E posibil ca voi sau poate ambii parteneri sau partenerul vostru să încerce să recreeze niște momente speciale din trecutul vostru, care nu face altceva decât să întărească legătura emoțională dintre voi. Lucru care duce la această maturitate emoțională a regelui de monede, care aduce protecție, responsabilitate, o relație bazată pe siguranță, pe acel partener în care și unul și celălalt oferă sprijin, poate material, dar și emoțional, dar există dorința asta de a construi o viață solidă, dar împreună. Și asta e un lucru fabulos, fabulos. Cei care sunteți singuri se vor precipita niște lucruri aici. Avem un 6 de spade, un rege de spade și moderația. Avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar și zodia Săgetător. Ce îmi spune? Îmi spune că voi, dragilor, apare șansa unei întâlniri foarte rapide. Sau, nu știu, o experiență socială foarte plină, așa, de energie, de o întâlnire neașteptată. Poate chiar la un eveniment în care voi veți interacționa destul de activ, să spunem așa. În același timp, optul de bâte îmi vorbește nu doar de întâlniri sau de mișcare, îmi vorbește de comunicări, de mesaje, de evoluție foarte rapidă. De ce? Pentru că 6 de spade, dragilor, îmi arată o energie în care voi vreți să lăsați în urmă o perioadă dificilă din viața voastră, cel puțin pe plan sentimental, că e vorba de o dezamăgire, că e vorba de o poveste de iubire care v-a ținut blocat, cel puțin emoțional, destul de mult timp. Regele de spade, de asemenea, și el apare și ne vorbește de maturitate, de discernământ. Nu mai este vorba despre a vă arunca așa într-o relație cu ochii închiși, ci mai degrabă de a alege cât mai conștient posibil. Moderația, la rândul său, aduce acel echilibru, răbdare, armonie, da? Cumva lucrurile chiar se pot construi, fără grabă și fără excese. Contrastul, totuși, dintre aceste energii și optul de bâte, e ca și cum am vorbit, vreau să trec la acțiune, acum vreau să intru în activitate, ca să spunem așa, și faptul că celelalte cărți totuși arată o energie mult mai moderată, la prima vedere așa par opuse. Da? Pentru că una este foarte rapidă și celelalte cumva sunt foarte calme, dar împreună să știți că ele spun ceva
tare frumos că evenimentele într-adevăr se pot desfășura foarte rapid, însă voi sunteți invitați să rămâneți echilibrați și să nu vă lăsați duși așa de val. Da? Așa că pentru voi, dragilor, cei singurei, săptămâna aceasta poate să vă aducă comunicări, întâlniri sau o apropiere neașteptată față de o energie care poate sau nu să aibă legătură cu zodia, poate Săgetător sau zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar diferența față de trecut este că ar fi bine ca voi să priviți lucrurile cu mai multă maturitate și, desigur, să construiți această posibilitate sau posibilă relație pas cu pas, fără să repetați aceleași greșeli. Haideți să vedem acum și surpriza, un 5 de cupe. De unde provine el? De la un paș de monede și 2 de bâte. Interesant aici. Să știți că nu este totul pierdut și o să vă dați seama de acest lucru. Tind să cred intuitiv că e vorba totuși tot de bănuți. În principal. Surpriza, în general, o puteți adapta pe orice aspect al vieții. Aș zice că acest 5 de cupe ne poate vorbi într-adevăr de o dezamăgire, da? De un regret posibil sau o situație care nu iese exact așa cum v-ați fi așteptat voi. Însă, această carte aproape întotdeauna are și un mesaj ascuns. Da? Pentru că nu totul este pierdut. Nu trebuie să vedeți decât jumătatea goală a paharului. De ce? Pentru că totuși aceste două cupe rămân în picioare. Veți fi într-un moment în care voi nu o să vedeți acest lucru, veți fi foarte axați pe ceea ce se pierde sau pe ceea ce vouă nu vă iese. Avem 2 de bâte care ne vorbește de un plan, de o alegere, de o direcție nouă, de ieșirea din zona de confort, care începe așa oarecum să se contureze. Iar acest paș de monede ne vorbește de ofertă concretă, o veste legată de bani, de muncă, de studii sau, în general, așa, de un nou început practic. Acum, că acestea două duc la acest 5 de cupe, aș spune că e ceva care nu se desfășoară exact cum v-ați imaginat voi. Inițial e posibil să existe un sentiment clar de dezamăgire, însă această schimbare, să știți că vă deschide drumul către ceva nou, mult mai concret. Deci, dezamăgirea voastră, tristețea voastră nu este un final de drum. Nu este finalul poveștii, ci punctul de cotitură în care voi trebuie să fiți atenți. Nu vă concentrați pe ce nu a mers, pentru că riscați să nu observați de fapt ce este important. Așa că surpriza săptămânii pentru voi este tocmai acest lucru. Chiar dacă o situație poate să vă aducă pe moment o anumită dezamăgire, voi nu trebuie să vă opriți doar la ce s-a pierdut sau nu trebuie să vă axați decât pe ceea ce s-a pierdut. Există un plan nou, există o oportunitate concretă care paradoxal se naște tocmai din această schimbare de direcție. Dar unde voi trebuie să vă canalizați atenția pe ce are potențial și nu pe ce s-a pierdut. Bun. Haideți să vedem. Ce avem noi aici? Bucură-te de călătorie, dorințe interioare. 2 mesaje din oracolul Șoaptele Oceanului. Haideți să începem cu primul mesaj care ne vorbește de a te bucura. De a te bucura de călătoria vieții până la urmă. De aceea de a rămâne prezent, flexibil,
E posibil, așa cum bine am văzut și din punct de vedere al celorlalte cărți, că pot avea loc schimbări în viața voastră și nu numai în viața voastră, poate chiar lângă voi, în jurul vostru. Să știți că aceste schimbări nu sunt doar benefice, ci sunt chiar necesare. Așa că fiți focusați, fiți atenți în momentul prezent, nu vă concentrați pe ce a fost, pe trecut și nici chiar pe viitor. E momentul să fiți prezenți acum și aici. Da? Asta este de fapt mesajul principal al acestei cărți. Da? Nu vă opuneți schimbării, trăiți procesul, pentru că ceea ce se transformă acum este chiar necesar și chiar dacă pe moment poate să vă cauzeze așa mici tristezi, să nu prea vă placă, dar, sau poate să nu înțelegeți de ce se întâmplă, dar e ceva necesar pentru voi. Cel de-al doilea mesaj ne vorbește de dorințe interioare. Da? Ce ne spune? Să vă setați, să vă stabiliți o intenție clară. Deci, cumva, voi chiar puteți avea parte de un câștig neașteptat în această săptămână. Anumite obiective ale voastre chiar pot fi atinse. Această, cum să spun eu, este un vânt al schimbării care vine în viața voastră. Un vânt al schimbării care poate veni poate sub forma unei oferte, a unui sprijin, al unei vești bune, de ce nu, sau unei soluții care apare când nu vă așteptați. Așa că este cumva foarte optimist mesajul, dar vine cu o condiție. Ca voi să aveți intenție, să vă implicați, să fiți, ca să zic așa, hotărâți pe ceea ce vreți, să vă asumați. E ca și cum universul, divinitatea, cine vreți voi, vă încurajează să nu vă temeți de schimbările prin care o să treceți, pentru că ele vă conduc către o etapă în care obiectivele voastre devin mult mai accesibile. Așa că stabiliți-vă clar ce vă doriți, rămâneți deschiși la ce oportunități apar, pentru că unele dintre ele, să știți că vin exact atunci când vă așteptați mai puțin. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca liniștea, pacea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.